Am terminat clasa a doua și probabil că vă întrebați ce trebuie să cunoască copilul dumneavoastră la sfârșitul acestui an școlar la limba română. Sigur că primordial este cititul și scrisul. Ați trecut încă un an școlar, deci ar trebui să citiți mai bine, mai repede, mai cursiv și cu intonație, respectând semnele de punctuație care apar în text. În acest an școlar, copiii au învățat atât despre semnul punct, cât și despre liniuța de dialog, de semnul întrebării și de semnul exclamării. Este important ca atunci când el citește un text sau un fragment dintr-un text în care apar aceste semne de punctuație, să le puncteze printr-o intonație corespunzătoare. De asemenea, este important să distingem corect cuvintele dintr-o propoziție, silabele dintr-un cuvânt și sunetele dintr-o silabă. Este o continuare a ceea ce am învățat noi în clasa 1. Puteți să vă jucați foarte ușor cu copilul dumneavoastră, dându-i o propoziție și întrebându-l care este al 4-lea cuvânt, care este al 2-lea cuvânt, dar cuvântul mama, al câtelea cuvânt este în propoziția respectivă. Un lucru foarte important este ordonarea logică a cuvintelor într-o propoziție. Îi dăm copilului mai multe cuvinte separate și el le va așeza în așa fel încât să formuleze o propoziție, bineînțeles, care să aibă și un înțeles logic. Există situații în care aceste cuvinte se pot ordona în mai multe feluri și eu vă sugerez să-l lăsați pe el să vă găsească toate aceste variante. De asemenea, puteți să vă mai jucați pentru identificarea corectă a silabelor, acel joculeț care se numește telefonul fără fir și de care cu siguranță ați auzit și probabil că și copiii au auzit. De exemplu, începem cu un cuvânt, să zicem cămilă, da? Despărțim cuvântul în silabe și vedem că ultima silabă este lă. Acum îl puneți pe copil să alcătuiască un cuvânt care să înceapă cu silaba lă. După aceea continuați dumneavoastră din cuvântul pe care el l-a format, luați ultima silabă și alcătuiți un cuvânt și în așa fel fixați foarte bine și despărțirea în silabe a cuvintelor. Tot pe parcursul acestui an școlar am învățat despre cuvinte cu înțeles asemănător sau despre cuvinte cu înțeles opus. Noi le numim antonime și sinonime, dar copiii nu au învățat această terminologie, deci puteți pur și simplu să rămâneți pe varianta cuvinte cu înțeles asemănător și cuvinte cu înțeles opus. Un alt lucru important este construirea de mici texte orale pentru început, fie pe baza unor ilustrații, fie pe baza unor benzi desenate. Aici, de obicei, copiii întâmpină foarte mari dificultăți, pentru că nu stăpânim foarte bine la această vârstă un vocabular foarte bogat. Pentru ca să nu inhibați copilul, la început îl lăsați să alcătuiască propozițiile așa cum ies lui și așa cum poate el, fără să îi spuneți foarte des, nu e bine, nu e bine. Insistați mult pe ideea, este corect, dar ia să vedem, ar suna mai frumos dacă am spune așa? Este important ca la această vârstă copiii să înceapă să deprindă, să desprindă mesajul dintr-un text citit. Noi spunem la clasă învățătura textului. Dumneavoastră puteți să-i dați să citească scurte textulețe, puteți să le alegeți pe acelea care au și un mesaj moralizator și după ce l-a citit
textul respectiv, copilul singur, în camera lui de preferat, nu de față cu dumneavoastră, să-l întrebați: ei, acum îmi spui și mie ce ai înțeles din acest text, ce ne transmite el. Îi veți dezvolta astfel și limbajul și, cu siguranță, și dorința de a citi. Nu în ultimul rând, este foarte important așezarea în pagină a unui text. Atunci când îi dați copilului să vă transcrie un textuleț scurt sau un fragment, trebuie să fiți foarte atent cum a făcut-o, care sunt regulile de bază, titlul, așezarea titlului, cum știm, pe mijlocul paginii și scris cu literă mare, și mai ales respectarea alineatelor. Nu mai spun desenurile de punctuație. Deci este important să urmăriți toate aceste lucruri. Iar, ca un final, nu uitați de puținele, dar importantele ortograme pe care ei le-au învățat în clasa a doua: dintr-o, dintr-un, da, într-o și într-un. Cam asta ar fi important de reținut.